Faceți un buget pe 7 zile. Fiți sincer, nu contează cât ai, contează cum folosești. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Puteți cumpăra tot, dar stați, aveți bani sau doar dorințe? Păi pot să iau un credit, nu? E mai simplu să iau acum ce vreau și după să achit creditul. Exact, Nikita, un credit nu este nici bun, nici rău, este doar un instrument financiar. Îți permite să cumperi ceva acum și să plătește mai târziu. Dar trebuie să fii conștient că vei plăti dobândă, adică un cost suplimentar pentru acel împrumut. Dobândă? Ce înseamnă asta mai exact? Gândește-te așa, dacă banca îți împrumute 1000 de lei, după o perioadă va vrea înapoi mai mult decât atât. Diferența este dobândă. Prețul pentru că ai folosit banii băncii. De aceea este important să înțelegi cât vei plăti în plus pe toată durata creditului. Deci, dacă iau un credit, înseamnă că voi plăti mai mult decât prețul produsului. Corect. De aceea, înainte să iei un credit, trebuie să calculezi dacă îți permit costul total. Uneori este mai bine să economisești puțin cât puțin. Cu acest scop poți deschide un depozit. Și cum funcționează depozitele? Depozitele sunt aproape invers. Tu dai băncii banii tăi, iar banca îți plătește dobândă pentru că îi folosește. E o modalitate sigură de a-ți crește economiile. Cu cât ții banii mai mult în depozit, cu atât câștigi mai mult. Păi dacă pun banii pe depozit, voi câștiga bani. Dar dacă voi lua un credit, voi plăti în plus. Exact. De aceea e important să fii atent cum folosești banii. Să știi când se economisește și când se împrumuți. Gândiți-vă împreună cât timp v-ar lua să cumpărați echipamentul dorit din economie sau merită să luați un credit.